Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Pești. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce are să ne transmită energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Luna februarie a debutat în forță cu intrarea planetei Venus în semnul Berbecului, care pentru voi a activat casa a doua. Casa a doua reprezintă banii noștri, planul financiar, stima de sine. Berbecul este semnul cardinal de foc, iar Venus, zeița iubirii, ea este la ea acasă aici, doar că în semnul Berbecului. Această energie este una foarte magnetică, foarte pasională, care atrage prosperitate. În acest context, puteți avea parte de creștere la nivel financiar, de situații, de oportunități în această zonă, în această direcție pentru a vă crește veniturile. Poate fi și o promovare, poate fi și o afacere care acum ia amploare. Atenție însă că Venus în Berbec este o energie foarte imprevizibilă. Atenție la cheltuieli, să nu cheltuiți impulsiv prea mult pe lucruri pe care dați foarte mulți bani și ulterior nu le mai găsiți potrivite sau utile pentru voi. De asemenea, este un tranzit foarte bun care va duce foarte mare încredere în voi înșivă și stima voastră de sine crește. Având putere și fiind foarte optimiști, veți putea realiza absolut orice vă propuneți pe parcursul acestei luni. Foarte important este că în această lună își revine în sfârșit Jupiter în mers direct, iar pentru voi acest lucru se petrece în casa a patra. Spațiul locativ, familia, părinții, trecutul, rădăcinile. Cât timp a fost în retrogradare aici, în arhetipul gemenilor, care înseamnă mentalitate, logică, iar Jupiter, lucruri care iau amploare, parcă v-a dat peste cap, parcă lucrurile au fost întoarse pe dos și nimic nu a mers bine. Ori a fost foarte mult haos în familie, ori la voi în casă, ori foarte multe discuții fără sens, sau foarte multă confuzie, agitație, oboseală. Lucrurile își vor reveni la normal. Poate fi vorba despre niște lucruri care s-au petrecut în familia voastră, în casa voastră, pe care ați simțit că nu le puteți controla și că vă scăpau de sub control, însă lucrurile își vor reveni la normal, cel puțin la etapa dinainte. Ne vor ajuta pe parcursul acestei luni Marte, care este în Rac, și Saturn, care este la voi în Pești, la nivel de stabilitate emoțională sau stabilitate, pentru că vor avea un dialog foarte îndrăzneț și foarte bun, foarte benefic, iar pentru voi acest lucru înseamnă casa 5-a și casa 1. Veți fi mai optimiști și mai bucuroși, mai plini de entuziasm, veți avea mai multă încredere în voi și mai multă energie să faceți anumite lucruri. Și în ceea ce privește copiii voștri, dar și în ceea ce privește bucuria, romanța, iubirea. Veți fi mai bucuroși, iar asta sigur că vă va poziționa pe o vibrație mai înaltă, de unde lucruri bune puteți atrage. Apoi vom avea parte de o lună plină în Leu, la voi pe zona casei a 6-a. Asta înseamnă activitatea de la locul de muncă, rutină, înseamnă mentori, animale de companie sau ceea ce fac eu zilnic. Sănătatea de asemenea. La nivel de sănătate este necesar să luați o decizie. Leul înseamnă voința proprie, iar luna plină vine cu o concluzie. Trebuie să înțelegi ce vrei și să iei o hotărâre în acest sens. Poate implica activitatea de la locul de muncă, poate intra în viața voastră acum un mentor, un om care să vă ajute să o luați de la început sau să vă găsiți drumul, calea, sau poate fi vorba despre animale de companie, despre adopție. De asemenea, trebuie schimbat ceva aici la nivel de rutină. Din acest moment vreau să schimb ceva și să vă și țineți de planul pe care vi-l faceți pentru a-l implementa, pentru că ceva nu a funcționat bine. Planeta intelectului Mercur începe tranzitul pe casa 1 la voi în Pești. Mercur în Pești este o energie absolut superbă, însă Peștii ca arhetip, nu voi înșivă, ci Peștii ca arhetip înseamnă visare, înseamnă imaginație, romantism, artă, frumos, muzică, dar înseamnă și iluzie și decepție. Iar Mercur este planeta intelectului și a comunicării. Mercur în Pești înseamnă dislexie, înseamnă așa un fel de energie foarte eterică pe care nu o poți conține, nu o poți înțelege foarte tare. Energia acestei luni vă indică precum urmează: să comunicați foarte clar și să vă poziționați corect acolo unde aveți vreo situație importantă de rezolvat. Ce înseamnă asta? Să transmiteți foarte clar și foarte limpede ce vreți de la ceilalți sau ceea ce vreți să faceți pentru ca ceilalți să vă înțeleagă exact
și corect intențiile. De asemenea, este un tranzit foarte bun pentru a vă crește intuiția, pentru a vă asculta intuiția, pentru a lucra cu voi înșivă și pentru a vă vindeca emoțional. Pentru că Mercur în Pești aduce al 6-lea, al 7-lea simț, o imaginație foarte bine dezvoltată și o putere de manifestare incredibil de mare. Aduce de asemenea și premoniții. Puteți folosi această lună pentru toate cele planuri pe care le aveți, pentru că veți avea energie pe deplin sau din plin să faceți ceea ce vă doriți. Marte, în sfârșit, își reia mersul direct în rac, pe zona casei a 5-a, așa cum am menționat anterior. Aici regăsim bucuria vieții, pasiunea, planurile, creativitatea, copiii, romanța, iubirea, dar și riscul. Racul este semnul casei, este semnul care ne vorbește despre stabilitatea noastră emoțională. Un semn cardinal, dar nu foarte curajos, iar Marte este guvernatorul berbec pe care îl aveți în casa a doua la stima de sine. Vă crește cumva elanul și optimismul pe parcursul acestei luni să începeți să faceți niște lucruri care vă bucură sufletul. Sau poate fi vorba despre relația cu ai voștri copii sau despre ceva anume care îi privește pe ei în mod deosebit, lucru care vă bucură, lucru care vă dă mai mare încredere în voi înșivă. Sau poate ceva vă bulversează în ceea ce privește copiii sau relația de iubire și atunci Mercur în Pești ar putea să fie foarte confuz, să aveți senzația că nu sunteți pe deplin înțeleși. Comunicați foarte clar pentru că veți fi, și mai mult decât atât, veți fi văzuți așa precum zâna bună a grupului. Iar această aură foarte eterică vă va ajuta în foarte multe demersuri. Și nu în ultimul rând, avem o lună nouă în Pești, pe casa 1, care aduce spiritualitate, credință și oportunitatea să vă trasați o nouă direcție în viață, pentru că aveți acum tot ceea ce vă trebuie pentru a vă schimba viața. Luna aceasta nouă din Pești pe casa 1 vine cu o schimbare la nivel de identitate, de aspect fizic. Cine vreau să fiu și cine sunt. Este o hotărâre și este o răscruce de drumuri. Este o direcție nouă, o șansă unică, o șansă nouă să implementați ceva nou în viața voastră, să vă luați un alt loc de muncă sau să intrați într-o nouă relație sau să clarificați ceea ce vă apasă pe voi din interior la nivel emoțional, pentru că veți avea sprijin. Voi pe casa 1 aveți nodul nord în Pești, avem luna nouă, avem Mercur în Pești, Saturn și Neptun. Iar casa 1 spune identitate, spune ce văd alții despre mine sau modalitatea în care eu mă manifest în această viață, cum mă percep ceilalți și planul meu de viață. Vă puteți schimba planul de viață în urma unor consecințe sau în urma unor concluzii foarte solide, foarte stabile, foarte logice, pe care le luați acum, le trageți acum. Să vedem ce ne spune și oracolul. Copiii, pentru că i-am menționat, sau copilul interior, voi în postura de copii, în această lună veți avea parte de niște evenimente care activează copilul din voi pentru a-l vindeca, sau ai voștri copii trec la o altă etapă în viața lor. La revedere viață veche, bine ai venit viață nouă, așa cum am menționat deja, această carte a apărut și la vărsător, poate aveți legătură cu vreun vărsător. Sau poate fi o sarcină nouă. Toamna, ceea ce începe acum cu luna nouă din Pești, va avea ca și concluzie, ca și finalitate pe sezonul Fecioarei. Ceva anume se întâmplă atunci sau în această perioadă între acest eveniment și luna septembrie. Lucrurile vor crește. Puteți începe ceva ce crește, dar durează. Și foarte ușor o poți face. Este o lună foarte ușoară pentru voi, în care nu pare că apar provocări majore, pentru că aveți de lucru la ceea ce deja s-a întâmplat până acum în viața voastră. Este o nouă etapă. Iar aici spune așa, o furtună nu ține la nesfârșit. Și avem numărul 44, ceea ce are legătură cu casa voastră, sau ceea ce a avut legătură cu casa voastră, cu părinții voștri și fricile voastre din viața de adult, pe care le puteți conștientiza și vindeca, pentru că sunt interconectate. De asemenea, este vorba despre achitarea unor datorii, despre chestiuni legate de taxe, impozite, asigurări medicale, pensie alimentară, despre un partaj pe care îl puteți face în sfârșit acum, se poate liniști ceva.
se pot trasa concluziile finale și este o lună bună pentru aceste aspecte. Să vedem la nivel de relație, financiar și emoțional ce ne spune și tarotul. Oh, ce frumos! Uite, vă liniștiți după o perioadă îndelungată unde pe zona de relație a existat haos. Sau ați fost geloși sau suspicioși. Sau poate cineva a fost gelos și suspicios pe voi. În sfârșit, discutați, puteți discuta, puteți clarifica niște lucruri pentru că asta va aduce bucurie, fericire și împlinire. Cei care sunteți singuri v-ați autosabotat, ați dorit să intrați într-o relație cu cineva, voi vreți constant, vreți mereu, doar că în subconștient vă sabotați. Sau vă autosabotați pentru că nu aveți încredere în voi înșivă, pentru că vă este teamă. Există o teamă aici. Ceva ce ați văzut în copilărie la alții, o relație disfuncțională, v-a displăcut atunci, ați uitat că ați văzut acele aspecte, de aceea se numește subconștient și voi vreți un partener, dar lucrează din plan secund acea idee pe care o aveți acolo. Este doar un exemplu ca să înțelegeți cum funcționează aceste lucruri. Pe de altă parte este vorba despre ceva ce vă apasă și aveți insomnii sau sunteți complet dereglați așa la nivel hormonal, pe partea de sistem limfatic, lucruri care poate vă afecta relația, căsnicia sau relația cu ai voștri copii. Și această lună este una fabuloasă pentru remediere. De asemenea, aici este un copil care poate nu a fost verbal, să spunem a fost non-verbal și acum devine verbal și asta va duce vouă foarte multă bucurie. Poate aveți copii care sunt în spectru și în spectru TSA, în spectru autist și în această lună veți avea foarte multe bucurii, are parte de un progres colosal. Poate fi vorba și despre o sarcină, despre concepție și despre foarte multe lucruri bune care vor veni către voi și voi veți avea energie să le duceți. Pentru alții dintre voi este musai să iertați pe cineva din trecut pentru că vă ține pe loc, vă blochează, vă mai mult această energie, acel gând vă trage înapoi. Asul de monede. Potențialul să o luați de la început sau acea nouă viață despre care vă vorbeam și să știți că eu studiez ciclic toate aceste lucruri. Nu vi le spun întâmplător ca să vă încânt auzul, ci chiar așa este. Asul de monede, o cerere în căsătorie, o remediere a unei provocări mai vechi. Nebunul, posibilitatea de a ieși dintr-o încurcătură. Spânzuratul este, iertați-mă. Spânzuratul este un moment de pauză în care te luminezi, conștientizezi anumite aspecte pe care uite că le puteți rezolva, cavalerul de cupe. O lună în care oamenii de lângă voi se deschid, vor fi mai empatici, mai romantici, voi veți fi mai vizibili în ochii celorlalți. Este vorba și despre o revenire a cuiva sau despre faptul că în sfârșit vă convingeți că cineva vă iubește. Este o convingere, este o concluzie foarte importantă pe care o trageți pe parcursul acestei luni și asta va aduce liniște sufletească. Sau cineva în sfârșit începe și face pași foarte clari către voi. Vă spune, vorbește, vine, vă caută. Să-ți ții viața personală privată, să nu mai lași lumea exterioară să te influențeze în niciun fel. Mai ales aici pe partea de relații, unde există un fel de vină, un fel de rușine, ceva ce tu crezi că displace celorlalți sau că sunt niște evenimente pentru care crezi că ai putea fi judecat. Și aici avem acceptare. Vă acceptați reciproc. Îți poți găsi un partener care te accepte fix așa cum ești, iar pentru alții dintre voi este vorba despre acceptare reciprocă, să nu ne purtăm ca niște copii, evoluăm, ne maturizăm, lăsăm deoparte ce a fost și începem să lucrăm la noi înșine sau începem să ne revenim, să stăm de vorbă și până în septembrie ne convingem dacă mai avem un drum împreună. La nivel financiar, resurse blocate și n-ați știut de ce, însă, începând cu această lună, totul se deblochează pentru că a intrat Venus în berbec. Poate trebui să vă abțineți de la cumpărături sau a trebuit să fiți mai cumpătați sau poate chiar foarte, foarte chibzuiți și ați avut nevoie de bani în plus. Aceste lucruri se pot rezolva.
Aici văd niște datorii. Fecioara sau eremitul înseamnă contabilitate, niște bani pentru care trebuie să muncesc în plus, dar am și încredere, am și un plan foarte bun pe care îl implementez acum, care mă poate ajuta să-mi achit datoriile. Nu aveți tranzit în această lună prin casa 8-a, însă o aveți pe Venus în berbec în casa a 2-a și ați avut nodul sud pe casa 8-a. Deci datorii și karmice și financiare pe care în sfârșit acum puteți găsi o cale să le achitați. De asemenea, este o revenire la nivel financiar. Vă reveniți și la locul de muncă, își revin cumva lucrurile la normal. Dacă ați fost bolnavi sau dacă cineva a fost bolnav și a fost în concediu medical, își revine și din nou toată lumea va fi liniștită. Veți vedea că este o lună pe care o traversați ușor. 7 de monede. Semințele deja au fost plantate, trebuie doar să aveți un pic de răbdare, să vedeți cum toate se aștern foarte frumos în poveste pentru voi și să gândiți foarte rațional și să comunicați foarte clar. Pentru unii dintre voi mergeți la interviuri, la niște interviuri la care sau pentru care ați aplicat acum ceva timp, revine de atunci cineva, un angajator și vă caută. Pajul de monede și vă face o ofertă. Este foarte necesar pe parcursul acestei luni să vă știți valoarea și să negociați foarte bine, pentru că veți avea tendința să vă mulțumiți cu puțin. În cazul în care se produce o negociere, încercați să negociați mai mult, pentru că niciodată nu vi se va oferi mai mult decât cereți. Știți cum este. Aici avem un ghem, situații care au fost provocatoare pe zona financiară, încurcături, sunt ceva încurcături aici destul de complexe, dar pentru care există soluții, și fluturașul, metamorfoză și lucruri care încep să se schimbe. Creștere financiară și foarte multă inspirație, foarte multe idei despre cum să deblocați partea aceasta financiară. Iar la nivel emoțional, uite, v-au stresat evenimentele din ultimele 6, 7, 8 luni. Iar acum situația se schimbă. Acesta este Jupiter în Gemeni, care v-a întors invers. Totul a fost cu susul în jos. Din acest moment veți putea să descurcați tot ceea ce s-a întâmplat, mai ales pe parcursul anului trecut și v-a dezavantajat. Este, pe de altă parte, aici o șansă absolut magică, absolut nouă să remediați niște lucruri, să cunoașteți pe cineva sau să veniți cu o soluție acolo unde aveți voi cea mai mare provocare. 8 de spade este depresie, 8 de spade este încurcătură, sunt gânduri amestecate, depresie, anxietate, dar sunt ale noastre proprii, este propria noastră alegere. Să întoarcem spatele problemelor sau lumii. Durerea pe care toți o vedem sau o resimțim zi de zi trebuie înfruntată, iar voi cumva ați fugit de niște lucruri pe care acum le puteți privi în față pentru că dispar. Adică veți găsi soluții să rezolvați niște provocări. La nivel medical, atenție la partea de plămâni, atenție la tot ceea ce are legătură cu mentalitatea și cu gândirea voastră. Foarte multă tristețe aici pe care ați înmagazinat-o în bazin. Poate vă doare și coloana pe unii dintre voi. Atenție la aceste lucruri pentru că puteți scăpa foarte ușor de ele. Steaua, vindecare și soluții din plin optime la tot ceea ce vă provoacă pe voi în acest moment. Uite, nu ați văzut drumul, n-ați văzut calea, n-ați văzut cum puteți rezolva niște lucruri și în această lună puteți găsi soluția optimă. Ați avut niște certuri, durere, confuzie, discuție, foarte multe, din foarte multe direcții ați fost dați peste cap, dar începând cu această lună apar soluțiile, progres, străinătate, discuții concrete. Avansez, mă mișc, poate a fost cineva imobilizat care în această lună începe să-și revină. Finalizați un puternic ciclu și situația se schimbă. Poate ați avut pe cineva care a trecut în neființă și ați rămas cumva blocați în durere în perioada de doliu. Toate aceste întâmplări au etape și trebuie să fiți blânzi cu voi pentru că este ciclul vieții și nu avem ce face. Știu că este dureros, vă înțeleg, vă simt durerea, dar mergem mai departe. Pe de altă parte, sunt niște situații de viață care se schimbă.
și este progres. O furtună nu ține niciodată o eternitate. Să vedem ce ne spun și talismanele. Poate fi aici cineva care s-a operat recent și a avut provocări pe partea chirurgicală, o hemoragie internă, ceva de genul acesta. Lucrurile se rezolvă. Pastilă pentru liniște. Ori ați avut parte de anxietate și ați luat ceva analgezice sau antidepresive pe care personal eu nu le-aș lua, dar fiecare face cum știe mai bine pentru sine, pentru că mai rău fac. Bani, putere și glorie. Vă reveniți la nivel financiar, dar vă crește și încrederea în voi înșivă. Uite, cineva vă ajută într-o situație complicată, vă ajută, vă întinde o mână de ajutor și vă puteți baza necondiționat pe o anume persoană. Aici avem împăratul. O avansare, o promovare sau o situație care trece la alt nivel. Încheiați, terminați o perioadă de certuri și de stres. Viața voastră devine mai ușoară și mai bună în perioada ce urmează. O ieșire în oraș, o cină, o discuție care vă bucură extrem de mult. O deblocare de situație, o împăcare cu cineva. Unii dintre voi puteți repara niște lucruri, ori la locul de muncă, în activitatea voastră, ori sănătatea cuiva. Aici este în discuție, ori relația. Se repară ceva, încet se repară ceva. Uite, cineva își poate reveni la nivel medical sau dacă lucrați în sistemul medical, aici poate au fost confuzii, poate au fost multe lucruri sau aveți o durere, o apăsare care implică acest sistem medical, uite, un șarpe, ceva toxic și pentru care așteptați niște soluții, dar toate acestea se rezolvă. Un coșmar, dispare un coșmar. Vă treziți dintr-un coșmar. Poate aveți coșmaruri. Încercați să nu mai mâncați seara. Aici avem diavolul și un vapor. Vă îndepărtați de o perioadă foarte toxică. De asemenea, diavolul reprezintă sistemul osos. Atenție și la partea de dantură. Sau un șef, o șefă care va crea greutăți la locul de muncă de care scăpați. Se îmblânzește și revine. Îndrăgostiții. Pe zona de relații lucrurile se vor aranja, uite, vă vede toată lumea, foarte eterici, foarte carismatici, foarte frumoși. Puteți obține inclusiv niște contracte de imagine foarte bănoase. Iubire. Veți fi apreciați, să știți. Sau vă puteți baza pe dragostea cuiva, pe loialitatea cuiva. Săgetătorul, Jupiter, dar care este în Gemene acum. Săgetătorul spune că avansăm. Pot fi și chestiuni legate de graniță sau chestiuni legale, chestiuni care țin de justiție. Veți cunoaște un avocat bun în cazul în care aveți provocări în această zonă, în acest sens și vă ajută să remediați o problemă pe care sau în care ați fost implicați, dar fără să fiți pe deplin conștienți de ce anume ați făcut. Inițialele sunt V, U, Y și C. Vicii. Atenție la dependențe sau la codependențe, mai ales de pastile sau poate este un tratament pe care tot îl luați și să fiți precauți pentru că poate avea efecte secundare și poate trebuie să-l schimbați. Ați fost prinși într-o roată, cuva de la mașina de spălat, într-o roată, ajungeați mereu în aceeași situație și acum aveți oportunitatea să luați o hotărâre și este o hotărâre foarte, foarte importantă, care implică rutina voastră și viața voastră zilnică. O călătorie pe care o faceți în doi sau o relație pe care o începeți acum, cuvântul, cineva își dă cuvântul, o trebuie să analizați foarte bine acum o posibilitate, prospectați piața, analizați ceva și să trageți o concluzie, să vă asumați o concluzie. Razele UV. Unii dintre voi posibil să aveți ceva provocări cu pielea, iar pielea, fiind cel mai mare organ al nostru, aduce în discuție anxietatea de separare. Aici posibil să fi fost o anxietate de separare de cineva care a stârnit toată retragerea voastră, posibil depresie, anxietate,
Tot pesimismul vostru vine dintr-un anume moment din viața voastră în care ați avut un șoc, un abandon, o anxietate de separare. Dar aveți și o victorie și totul se aranjează și își reia mersul și cursul normal al vieții. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!